Salutare toată lumea! Numele meu este David și în acest videoclip ne vom juca Minecraft. Să vedem puțin la Bandicam dacă ne auzim. Da, ne auzim. Ca să dăm replay. Așa. Este nou cu canal de YouTube. E noul meu canal de YouTube. N-am avut niciodată un canal de YouTube, dar ăsta e primul meu canal de YouTube și vreau să fac tot ce e mai bun. Nu știu. După cum vedeți în episodul trecut de Minecraft, am făcut foarte multe. Am făcut o casă. Așa. Mă duc la... Hai să mergem puțin la minat. Pentru târnăcop, un diamant, ceva. Așa, să căutăm. Trebuie căutată o mină, ceva. Uitați aici ce avem. Nu e nimic. Da, chestia aia se aude nașpa. Stați să o opresc. Așa. Am terminat. Așa, mai căutăm mine, hai să mai căutăm mine. Ce ziceți, căutăm mine? Hai să căutăm mine. Așa, după cum vedem, cărbunele astea. Așa, da, mai avem mult cărbune. Nu, hai că nu mai iau, că nu mai pot. Mai vreau să iau. Na, uite, și aici atât cărbune. Hai că, da, ce face. Nu pot rezista mult. Bine, uite că care pune mai puțin și mă duc în voidul ăla. Wow! Aici, mă regăsim? Iron! Lingo, da. De fapt, nu lingo. Acum, direct lingo. Așa, uite că... Mamă, dar mult iron. Așa, după cum vedem, am găsit foarte mult iron. What? Cât? Bă, frate, dar mult iron am găsit. Așa. De obicei pe Pocket Edition n-ai așa un mare noroc. Trebuia să vin pe aici de la început, altfel. Uite.
Așa, după cum vedem, acum va trebui să urcăm sus să vedem ce mai e. Azi am vrut să minez. Da. Ce mai mină, frate. Ce mai loc. Bă, cât e locul. Hai că plec, că văd că nu mai găsesc nimic bun decât... Am luat 11 cărbuni, dar e destul. Nu mai pot. Trebuie să plec înapoi. Bă, da, cât iron îl iau că l-aș putea folosi. Ce-am găsit aici? Stai. Ce-am... Au de capul meu. Îmi pare rău că fac asta. Game mode. Opa. Game mode 1. Am văzut niște aur. Am văzut aur undeva, dar hai că eu aș vrea să... Hai că mă întorc înapoi. Știu că fac asta și e și foarte greșit pentru standardele mele, dar sper să mai găsesc casa. Că nu mai știu unde e, că e mare insula și nu vreau să o pierd. Da, a trebuit să opresc acest videoclip pentru că acum am pierdut o casă și... Uite încă o mină. Ce? Frate, ce se întâmplă cu laptopul? A, uite acolo acea mină. Da, oricum e lumină aici, așa cum văd eu, parcă e lumină, nu știu. Da, nu, da, eram sigur de asta. Așa, mulțumesc pentru că ați urmărit acest episod, am fost David Suzăru, ceau, ceau.